politic. Era datul de mâine, era handshake, era gata, frate, totul bine, ne-am împăcat, ne iubim, ne slăbăm, ca în trap românesc, cum se face, cum ar veni, cum fac trepării ăștia. Cam așa. Și ne-am dat mâna, gata, story, împăcare, gata, ne-am împăcat, toată lumea, wow, nu pot să crede, se reacționează la Morbius. Și primesc acest lucru. Stați așa, că e pe mare. Deci, bă, te-ai împăcat cu Puf? Nu, bă, ce-i? Dă-l în... Asta ați văzut și pe story. Dă-l în kill-ul meu. Păi am văzut pe story și n-am mai înțeles nimic. Să moară mama. Ce story? Se trimite ăsta și după vin niște mesaje vocale de la Solomon. Da, și bunica s-a se uită la mine, gen. Și au venit mesajele astea vocale de la Solomon. Și nu mai am filmările în care mă înjura și prin studiouri pentru că mi-au fost trimise cu un singur. Cu un singur de la. Nu, fără mișto, că asta a fost după story, gen, asta e ultima chestie pe care pot să vă dau, pentru că aia unde mă înjura pe mine în studiouri, aia nu pot să vă arăt pentru că mi-a fost trimisă cu one time send. Și mai e asta. Mă, ce pula mea pune el story, slow bozele, crede că eu sunt mai muțari ăștia lui care se ceartă el cu ei pe story. Mă, ce pula mea înseamnă asta, ești nebun la cap. Stai să vezi că vine acasă, îl prind și îl dezumflu, să-mi bag pula, i s-a urcat sala la cap și crede că a uitat cu cine vorbește, cu cine astea. Mă țeapă pe mine pe story. Firea dracu de mai muțarul dracu, stai să vezi, stai așa că se întoarce la casă, ești nebun la cap să vezi ce pățește. Dacă nu-l bat până zice pio în chineză. Stai să vezi. Gen, de-astea. Gen, de-astea. Se încurca în vorbe. Se încurca în vorbe cu aia. Și după Cunova, cu aia real. Ai supărat. Și atunci astea. O facem public. Pula aia. Nu zâmbesc. Eu zâmbesc că râd că mi se pare că de prost poate să o dea omul ăsta, gen. De prost poate să o dea omul ăsta și să stea să vezi, Doamne, că că-l prind, că-l bat, că pula mea, că nu știu ce. Oribil, n-am să mint, oribil. Asta aveam să vă zic de Solomon, nimic mai mult. Asta a fost toată duma cu Solomonul. De unde a plecat? Nu știu. De unde sunt vorbele astea? Nu știu. Dar Solomon real nu va mai exista pentru mine. Că mă credeți, că nu mă credeți pe mine, teoretic mă doare în pulă, eu vă zic adevărul. Că voi credeți, că nu credeți. Gen, nu stau aici să vă convin pe voi că așa e sau nu. Asta este, gen. De bă, nu mă mai iesa. Dezamăgitor rău de tot să mor. Oribil cu aia, oribil. Voi credeți că mint, pula mea, da? O lăsăm așa. Credit info. Ca să vedeți cât totuși de băiat sunt, nu o să dau din casă de ce s-au certat. Ca să înțelegeți. Ca să înțelegeți. Mă sună un terminat. Mă, ce pula mea vrei? De ce mă suni? Bă. Da, bă. Bă, ce mă de... Pui tu de la pe Twitch, pe live, mă arăți la lume, ce vrei tu să demonstrezi mâncare și caiele tale? Gata, cu aia, gata. Pe Twitch, arăți pe Twitch, pui tu live, vorbești tu de mine. Ce înseamnă asta? Ia zi ce e. Nu mai pot cu aia să joc, nu mai pot. Asta. Și că vezi, învață să bei Prosecco. Învață să bei Prosecco, învață să bei Prosecco. Ai, de pula mea. Bă, te iubesc. Eu în cazul să te trag de urechi. Te pup, bă, te pup. Vino să te trag de plete, viața mea. Cum s-au adunat 250 de oameni cu aia, crezând că ne certăm, tu îți dai seama? Am văzut. Păi eu stau, mă urmăresc aici, ești de bun. Și-au dat seama. Las că vine, oricum ne batem, vine acasă și ne batem, nu e baby, noi astea. Și că nu mai ieșit take de el, ieșiți în pula mea de aici. Hai, fii atent, că am și o surpriză pentru ei, hai. Hai, Solomone, ne auzim noi dacă e.
Hai. Astăzi avem reacție la The Morbius Tape, Solomon și Super No.